Sтой, запретная zona, стреляю. Cam așa ceva scrie la vam aici, la graniță. Și care-i treaba? Treaba că e încolo, partea de Băsarii, e mai îngrijit. E ca chiar vă uitați să vă și stâlpii ăștia așa cu lumină tot încolo, nu prea sunt. Acolo nu se îngrijiți. Chiar și drumul, chiar aici au pus niște plitcă, niște una alta. Lumea încolo se cald, se vede că tot e mai activ, mai multe mașini. În partea la noi, cam slăbuț. Este acolo, sunt două baruri, dar lume puțină, foarte puțină. Ia că uitați aici cum parcă, nu știu cum, parcă mai vesel. Nu știu de ce. Și cam așa ceva. Văd că aici a deschis câteva, cum se spune, șliuzuri. Și aici chiar tot, dar nu știu, adică asta se vede că în partea, nu știu, spuneți-mi voi care cunoașteți chestiile astea, adică aici merge curentul care se duce în partea la Dubăsari, precis, că acolo tot se vede că e făcut. Dar la noi se vede că nu se duce curent. Nu știu, poate mă greșesc, spuneți-mi voi. Pentru cine lucrează, adică măia hidrocentrala asta?